Bine v-am regăsit! Ne întoarcem astăzi în Grecia, țara care se bucură de 250 de zile pline de soare pe an. Nu am obosit colindând-o și nici nu ne vom plictisi vreodată de spectacolul imaginilor pe care această țară îl oferă la fiecare pas. În episodul trecut ne-am aflat la Platamonas, un oraș plin de farmec situat la poalele muntelui Olimp. Și cel mai autentic moment al ediției trecute, întâlnirea cu Iorgos, crescătorul de capre, cel care mi-a dat șansa de a-mi folosi cunoștințele de limbă greacă la maxim. Hai să schimbăm puțin rolurile. Înțeleg foarte bine dialectul, dar ne-am înțeles până la urmă. Deci, hai să putem să schimbăm rolurile și să fiu eu ciobanul și să-mi ia el locul. Ok, putem să facem un schimb de genul ăsta. Mai ales că mi se pare că trăiești în paradis, jur. Adică, pe bune. Uite-te și tu ce e aici, frumusețea de pe lume. Gazdele noastre cu suflet pe jumătate românesc ne așteaptă să ne conducă spre locuri noi, încărcate de istorie. Nu veți găsi nicăieri un popor mai prietenos decât acesta. Grecii sunt ospitalieri, mândri de țara lor și mereu dornici de interacțiune. Așa că Maria Andrei, adică mă, va avea prima întâlnire cu Maria Andreadu, alături de care vom păși prin locurile de baștină ale lui Alexandru cel Mare. Să mai spuneți voi că lumea nu este mică. Regional Ultimatia is divided by three municipalities. The municipality of Veria, with the homonymous capital of the city of Veria, the municipality of the heroic city of Nausa, the city of Nausa, and the municipality of Alexandria, with the city of Alexandria. Which took the name probably from Alexander the Great. Probably from Alexander the Great, yes. Chiar dacă orașul nu mai are anvergura istorică de acum multe sute de ani, totul aici vibrează, parcă, așa cum era odată când copitele cailor se auzeau peste tot în această zonă. It's an archaeological site. They have many monuments. It's a huge area. It's a huge area. Yes. So, a little meters close to the parking lot is the palace, the ancient palace, and the Arsian theater. This place was the place that Alexander that was killed. Philip II. Philip II, yes. The father of Alexander the Great. Yes. And at this place, proclaimed Alexander the Great as the king of the Macedonian king. So Alexander the Great was riding his horse Bucephalus, or Bucephalos, yes, as Bucephalus, you call him, yes, around here. Yes. Oh my God. Întotdeauna am fost fascinat de istorie. Cărțile pe care le-am scris au vorbit despre zei, semizei și eroi care au schimbat lumea. Paul este îndrăgostit de aceste locuri. Probabil că în altă viață locului a fost printre acești eroi care s-au distins prin vitejie și printr-un curaj excepțional în războaiele vremii. Fiul de rege, Alexandru Macedon a fost una dintre cele mai fascinante personalități ale lumii antice, poate cel mai mare conducător militar din istoria lumii, un tânăr războinic cuceritor, carismatic, crud, dar și megaloman deopotrivă. La vârsta de doar 20 de ani, a devenit rege al Macedoniei, iar un deceniu mai târziu devenea primul cuceritor european al Asiei, domnind peste unul dintre cele mai mari imperii văzute vreodată. Nu în ultimul rând, Alexandru cel Mare a fost unul dintre oamenii care au revoluționat civilizațiile europeană și orientală și care a contribuit substanțial la răspândirea civilizației elenistice în întreaga lume. Now we will
visited the Museum of the Royal Tombs of Kiev. At this place we see some tombs, and the most important tomb is the tomb of Philip II, Alexander the Great's son. He was also called Alexander the Fourth, yes, I think. Alexander the Fourth. So you know many things about the history. I'm a fan. Very glad. This museum is very different museum from all the others of the world, because it's one museum in situ. Yes. As it was found. Yes. All the places are the same place that belongs, and you will see it's a reconstruction of the great tumulus, the great tomb that was in ancient years. I can't wait to see it, because it's just a marvel. Sure. And it's a marvel that you could find all the treasury, all those objects intact, right? Sure. It's almost like, I mean, everybody says of Tutankhamun, and for me as a European, I would say that this is a discovery of the century, actually. At this, visiting the both of our museums in the village of Ajei, we will understand all the history of the Macedonian kingdom, either the life, or the ethics about the death, about the funeral. Yes. De abia aștept să revăd unul dintre cele mai frumoase locuri din lume, încărcat cu istorie, cimitirul antic de la Egi. So I have my ticket now. Yes. Are you ready for what it comes, for what it follows, for what you will see? Oh my God, this is amazing. I can't believe I'm here again, but I will enjoy it even more this time, because I have you with me. I hope you enjoy. Muzeul Mormintelor Regale de la Egi, Vergina, este situat la 75 de kilometri de Salonic și este un muzeu subteran care conține clusterul funerar al lui Filip al II-lea al Macedoniei. Colecțiile adăpostite în muzeu sunt recuperate dintr-o serie de săpături arheologice care s-au derulat începând cu 1861, continuând și în prezent. Muzeul are o atmosferă întunecată, impunătoare, care surprinde majoritatea vizitatorilor. Unele dintre cele mai impresionante și importante exponate din perioada dominată de macedoneni sunt disponibile în locația exactă în care au avut loc săpăturile originale. Situl arheologic de la Egi este parte din patrimoniul mondial UNESCO. I am so passionate about the Museum of the Royal Tombs of Ege, because it's one of the most important museums, not only for all over the Greece and for all over the world. Profesorul Andronicos este cel care a descoperit acest complex funerar și lui îi datorăm această comoară, pe care astăzi o putem vedea cu toții. Mulțumim! Efaristo! Prima oară când am ajuns la Vergina, cum îi spun grecii, sau Vergina, așa cum îi spunem noi, nu știu, a fost, cred că... un moment foarte special, pentru că știam cumva de loc, citisem despre el, e o descoperire relativ recentă. Și în momentul în care am intrat, deci pur și simplu a fost un sentiment sau o energie foarte specială pe care am primit-o. Nu știu, poate fascinația mea pentru Alexandru cel Mare, pentru reușitele lui, pentru că el a ajuns împărat, da? La 21 pic de ani, la 33 a murit, dar el în 10 ani a cucerit o lume. În interiorul muzeului există 4 morminte separate și un mic templu construit pentru Filip al II-lea al Macedoniei. Filip a fost asasinat la vârsta de 47 de ani în teatrul din apropierea Palatului Regal, în timpul sărbărilor dedicate căsătoriei fiicei sale. Mormântul, construit din cărămidă, are aspectul unui palat și fațada unui templu. Monumentul este clădit în stil doric, cu coloane încadrând o poartă grea din marmură, care se ridică până la 9 metri și jumătate înălțime. Pe măsură ce pășeam în muzeu și vedeam toate frumusețile, toate artefactele, toate obiectele din muzeu și fiecare cu un obiect cu însemnătatea lui, fiecare obiect cu povestea lui, și în momentul în care am văzut și mormintele, deci pur și simplu m-a luat plânsul.
Deci am început să plâng. Și a venit o doamnă, ne-am uitat la mine și a zis, ești ok, e totul în regulă? Și am zis, da, zic, doar pur și simplu este emoția momentului. Este... Mi-am dorit foarte tare să ajung, am ajuns, zic, și nu știu, deci m-a lovit emoția. Iar de asta spun că în momentul în care am văzut mormântul lui Alexandru, urmașul lui Alexandru cel Mare, aproape că i-am văzut figura aia de copilaș, știi, la 14 ani a fost ucis, pentru că, evident, cel care i-a urmat a reușit să-l elimine din istorie pe acest copil. Și, nu știu, aproape că îi vedeam umbra, aproape că îi simțeam prezența și părerea de rău că n-am putut să facă mai mult decât a făcut tatălui. Maria m-a ajutat să descopăr vestigi importante legate de istorie grece. Prin ochii ei și prin ceea ce m-a povestit, am simțit totul mai aproape de inimă. Considerate mult timp pierdute, mormintele regale de la Aegi au fost descoperite la Vergina cu 35 de ani în urmă, după mai bine de un secol de căutări. Mormintele regale din Marele Tumul, Palatul și Teatrul din Aegi atrag anual la Vergina 10.000 de vizitatori, printre care și mulți români, aflați în drum spre insula Corfu sau spre Riviera Olimpului. Now it's a good time for a short coffee because I know you're very busy. So, but I am trying, you know, to hold you here as much as I can, and thank you once again for helping us today because it was amazing. So, you're busy these days? I think you are, huh? In the office, of course. The season is just starting, so. Hello, oh, hello, hello. See you again. Good to see you. So I wanted to let you know something very important. The last time we came here, I wasn't able to visit the museum, but Maria says, I don't know why, but I need to see this museum. My Maria. I said, well, you know, I'll take care of the dog and I'll eat. So I was very hungry because we drove all night to get here. And then a different lady came back to my car and her face dropped. She says, oh my God, you have to go see this. It's not another museum. And I would encourage other fellows like me who goes, oh, another museum, you have to check this one out. In lines with Olympians and Alexander the Great, this is a book I wrote. It's called Demigods, Aliens, and Ordinary People. This is what we are looking for, actually, now in Greece, right? For the gods, for the demigods, and for ordinary people like you and me. Yes. So I wrote something for you along the lines of what I mentioned. So I said, to Maria, you're a wonderful host. Thank you. You've made my Maria very happy. So best wishes and health and happiness to you. Thank you very much. My pleasure. Thank you. Thank you. I have with you Oh my God. Oh my God, it's a beautiful book. It's the book about the history and all the history of the land of Alexander the Great and Philip II. In this book you will see all the history of the excavation, we call photos. This oh, thank you so book. Much. This is amazing. I really love it. Look at the cover. All the history of our land. Thank you so much. It's amazing. Thank you. I will read it definitely because I am a fan, a big fan of your land. Paul, soțul meu, a scris o nouă carte și care a fost, cum să spun eu, inspirată de povestea lui Alexandru cel Mare, care, nu știu, inspirația probabil sau un pic de inspirație cred că am fost și eu prin povestea mea despre acest loc. The term demigod has been applied figuratively to people of extraordinary ability. Alexander the Great was such a person, but he was also tutored by Aristotle. And by the age of 30, he had created one of the largest empires of the ancient world, stretching from Greece to northwestern India. Undefeated in battle, some of his battle tactics today are still taught in military academies today. Departe de lumea dezlănțuită, dar foarte aproape de sufletele noastre, la poalele muntelui Olimp se află o adevărată gură de rai. Calimera, Climu, calimera, calimera! Calimera! Calimera, calimera, calimera! Calimera!
Maria. So, Maria, we are here in a very special place. Place with very special people, and this is Dimitris from Olympus. Kalimera, Dimitris. Kalimera. Tikanis, kala. Very well, thank you. So we are here to make some tasting of the very special honey tasting and to experience how bees there are in the foot of olive. Wait, this is a very special honey, right? Yes. Thank you very much for having us and preparing all this amazing, amazing honey from the foothills, actually, of Mount Olympus. Tell me, what we have here? Now, we have here, we want in our land, it's the name is Gea Olympus, okay, which means plant of Olympus. We have a table with three different types of honey, two different varieties. Okay. And we start to taste, can see how the color, we see the smell, the sweetness, the viscosity. And we will pairing each honey with a different kind of food. Uh-huh. And we will see how change the taste after we eat something of this. Really? Yes, it of does. Course. After that, Dimitris, they have a, I say, finger food, mm-hmm, with tzipora. Tzipora, which you know is? Tzipora. Which okay. is? Which is tzipora. What is tzipora? What is tzipora? Tzipora is a different type of ouzo. We have three groups every week here in Gea Olympus. We speak about 1 hour and a half about the bees and how important is the bees to our plants. The first of all, we explain how we make that. Mm-hmm. We start from left to right. To right, okay. Okay. The first of all is to take the glass and start to see the color. Okay. You see how I make it? It's almost like with the wine. Yes. And tell me the color. What do you think that is that color? How you describe this color? Gold. You? Next to light yellow. Yes. Peachy. Orange. Kihlimbari. Kihlimbari is. Kihlimbari. Kihlimbari, yes. Okay. I think it's kihlimbari. Yes. Okay. I don't know, I don't tell you from where is this honey, okay, just because I don't want to find later. Okay. Okay. Now, you see the color, okay? Okay. Now you must smell it. For it's better for you to take all it's to make to do this. So you will discover more flavors after that. Take a good spoon, put it in your mouth, and turn around with your tongue. Like wine. Now we do the same with the second. Okay. The bees is not an animal like the others. They don't know me. The bees lives only 45 days, so they have the time to know me. And the bees is the only animal that that we used, but we don't. Bees not die for us, and they don't know us. It's very warm. It's very nice. Of course. Recunosc de mulți ori am furat startul și am mâncat din miere înainte să ascult explicații lui Dimitris. Ce vrei? Imi era poftă. One more taste. This is the last. Okay. But not least. But the not least. Least. If we start just the same with the color, you see, different color. Okay. Please, you see? Yes. This was a lesson. It was not only a pleasure to be here in between you,
It was a lesson about life, a lesson about living in between all these beautiful insects that they create beauty for us. It's a lesson about sharing. It's a lesson about being better and eating better, probably, and more healthy. Thank you so much for having us, Aristopoli. Paracalo. Să nu vă gândiți că ne-am ridicat de la masă și am plecat. Nu, am vrut să văd cum stă treaba cu acest super aliment. Deși am ceva rețineri în privința înțepăturilor, am riscat și nu mi-a părut rău deloc. Wear this. Yes. Yes, put on sunglasses. There's nothing to be afraid. Okay. It's okay? Yes. Yes. Come with me. You see? And this one with the, this is pollen with the, from kiwi. Okay? Now we just put it small. Why do we put the smoke? The smoke is for not to smell the pheromones of queens, so they don't attack to us. I do this. Yes, some there. Close, yeah, don't worry. No, okay. No. Now we just open. It's enough? See, or? It's enough, no problem. Okay. You see this? Their cover. It's about 20. It's 10 right? Frames, mm-hmm. Yes. Here is the bag, 20,000 bits. So as we can see, we separate the frames and we put one out. Here, you see something amazing. That cell here is a cell that will make a queen. That way is so big. Uh-huh. That from here, the queen starts. I give you another one frame. They know you, right? No, they must know. They don't. No? Keep it that. Don't because worry. It's, yes. No, it's heavy. And it's not too heavy. I don't want to squish anything. Okay. Okay. And what do you see here? I'm so proud of myself. A fost o experiență unică, să simți cum îți vibrează între palme o întreagă colonie de albine, fiecare cu munca și rolul ei, este extraordinar. Dragii mei, ne despărțim aici, dar până săptămâna viitoare, ușor mai îndulciți și cu o lecție de istorie în plus despre Alexandru cel Mare. În ediția viitoare vom ajunge la Meteora, cunoscutul oraș monahal, care reprezintă cel de-al doilea centru religios al Greciei, după muntele Athos. Nu vom dezvălui prea multe astăzi, dar vă așteptăm cu drag să ne însoțiți în aventurile noastre pe meleaguri elene. Să ne revedem cu bine! Program disponibil pe primaplay.ro.